Este acolo? Nu niciun ce. A, de ce? Yes! Am râs. Filmează-i și pe lui Bianco. Polămida. Balustrade. Așa. Aici, uite, poți pe centura aia nouă? Bă, Bianco, să înțelegi că te Doamne, că pare că te-am. Hai, Bobby, cântă. Filmează pe Bobby cum cântă. Aha. Noul membru al organizației Magle, căcat, mega moală, manie. Hai, pozele. Hai, Ani, zi ceva. Trimiți pozele? E marfa, auzi, spune Ruxi. Iar venit sunt Da. Și acum, în exclusivitate din Bracani, să danseze. Hai, arată sânii. La cameră. Stai un pic. Ce crezi că n-am curaj? Ia. Sunt în tău. Ia. Hai să vin și aici. Ia mână. Hai că vreau să văd ce e. Uite, inima!